A cumpărat un senzor, dar abia detectat ceva și nu aveam nicio șansă cu mingea de Unde vrea să faceți un senzor? Să trebuia să stea ca așa mingea și pe aia, ai spus? Sau cum? Nu știu, dacă trece printr-o anumită zonă, să aprind un LED sau să punem în ecran. Ecranul l-aveam, dar senzorul era praf. Cu chip este pus sau cu Arduino? Știi, nu? Dacă vrem să ridicăm, ca să vedeți cum s-a cuplat total. Hai să vedem, da. Ok, stai mai degrabă. Da, scoate mai clar. Nu să nu stricați ceva. Nu avem ce să stricăm. Aici e stepperul. Am folosit interfață pentru... Am folosit interfață pentru stepper. Și imaginați cu asta, da. Cine învârti chestia aia din spate? Un motoraș care e foarte cealaltă. E foarte cealaltă motorașul. Da. Stepper. Deci un motoraș se pune... Ăla să-și schimbă viteza? Nu știu Schimbă viteza, viteza? dar n-are sens să schimbi. Are sens. Putem să dăm mai repede sau mai cer din cod. Dar nu e ceva pe nivel sau automat? Nu. E destul de greu. Și ăla din mijloc, doar un obstacol și atâta? Da, e doar un obstacol. Nu s-a prinde ceva în bec când îl lovești sau... Acolo trebuia să fie senzorul, dar e praf. L-am lipit. Am zis, Deci- ajutor nu merge să-l lipesc măcar, dar era praf, nu detecta nimic. Ce fel de senzor? De vibrații? Ce... De care era De mișcare. mișcare. De mișcare cu infraroșu? Nu, microwave, parcă. N-ai pe asta. Nu știu exact. L-am lipit, dar nu face nicio treabă. Păi asta e L-am așa, testat cumva. Ăsta de aici are senzor? Asta e Nu, senzorul. ăla este... Ăla e driverul de la stepper, nu? Da. Asta mă gândeam și eu. L-am pus aici că lipisem un deja. senzor touch ăsta. Nu e un senzor touch ăsta? Nu știu. Mai avem câteva. Așa pare, pe partea cealaltă nu știu cum arată. Dar așa pare. Stați că am o filmare. Ai și fața cealaltă într-o poză ceva? Am filmare, că nici nu am cu el.